Primăria municipiului Deva și Centrul Cultural Drăgăr Muntean din reședința de județ vă invită să participați la cea de-a doua ediție a Festivalului de Folclor al Cetății. Evenimentul din Parcul Cetății se va desfășura în perioada 13-15 iulie și se va bucura de participarea unor ansambluri folclorice de mare valoare, concertele începând în primele două zile de la ora 18, iar în cea de-a treia zi de la ora 19. Începând cu data de miercuri, 13 iulie, va începe ediția a doua a Festivalului de Folclor al Cetății. Anul acesta vor veni în fața publicului devean ansambluri renumite din țară, ansambluri profesioniste, ansamblul Silvan al Centrului Cultural Drăgăr Muntean, ansamblul Baladele Deltei din Tulcea, ansamblul Doina Gojului din Târgu Jiu, ansamblul Transilvania din Baia Mare și, bineînțeles, ansamblul Cindrelul Junii Sibiului din Sibiu. În cele trei zile în care Deva va fi capitala folclorului românesc, pe scena din Parcul Cetății vor urca, printre alții, Mariana și Adriana Angel, Felicia Stoian, Bogdan Toma, Ciprian Roman, Ovidiu Homorodean, Gheorghița Nicolae, Cristian Fodor, Liliana Laichici, Alexandru Pugna, Marius Ciprian Pop, Ilie Medrea, Robert Târnăvianu, Adrian Neamțu, Oana Tomoiagă sau Paul Ananie, precum și tineri interpreți de mare viitor. Ne bucurăm tare mult că putem să-i aducem în acest an pe cei mai buni artiști ai momentului din țară și tineri interpreți care să ne aducă în dar frumusețea locurilor de unde vin și pe care le reprezintă cu atâta drag și mândrie. Vreau să mulțumesc din suflet celor care au făcut posibil organizarea acestui eveniment, vreau să mulțumesc tuturor celor care ne-au sprijinit, Primăriei Municipiului Deva, Consiliul Local, consilierilor Consiliului Local al Municipiului Deva și întregului colectiv de la Centrul Cultural Drăgăr Muntean din Deva. Vă dau întâlnire în data de 13, 14 și 15 iulie în parcul din cetate să vă bucurați de cele mai frumoase cântece din folclorul nostru românesc. Intrarea publicului la cea de-a doua ediție a Festivalului de Folclor al Cetății de la Deva este liberă.